am avut multe pauze pe canal. Am avut multe pauze pe canal. Na, ce pot să zic. Easy, coaie. R. Să îți. Na, mă abțin. Că nu dă any risk. 3 pote. Mi-o linci. Mi-o fucking linci. Crial. Da. Mamă, coaie, de ce... Doar observ că odată ce faci WT... Da, brother, asta, nu știu, e singurul cred că care a observat chestia asta, fără să spun eu. Să mă bată Jaxi. Cred că e să mă bată Jaxi, e singurul care a observat. Și nu fac WT-ul, ăla e E-stepping, când fac E-stepping-ul. A devenit un reflex, nu știu. Of. Măcar m-a lăsat, știi. Tonină, ia. S-a aruncat un pot, fucking cheater. Coaie, ați văzut? I-am lăsat-o. Practic, lol, să-mi bat picioarele, am lăsat-o să-și ia potul. Și mi-a dat și hituri, gen, what the fuck. Hai pe... Bradere, nu o să intru doar pentru un single player, what the fuck. Gen, mi se pare o penibilitate, mă scuzi. Da, așa e. Chiar nu o să intru am... Pentru că am început să mă prind și eu pe premium, să-mi placă premium momentan. Bradere, îmi place că se perla așa brusc, știi? Mai mult din penibilitate. Apreciez că-ți mai așa puțin damage. Ia ce băieți, cum vă place cu un joc, ia aici, repede, repede. Ca să... Na. Ție-ți place cum joci, frate, nu prea îmi place, m-am multe de învățat, să fiu sincer cu tine. Aș vrea să văd bine să fac circle strafe-ul, că nu prea pot să fac bine.
să fugă pentru că nu mai are HP, gen nu mai are poțiuni. Eu m-am 3 poțiuni, vreau să-i dau full poted. Easy. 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 Asta e important să-ți plac. Da, n-a vreau trece. Bine, hai încă o dată. Hai încă o dată. Mă ajuce să mă piși că fac pe mine. Asta o să fie pe grabă, nu pot să joc bine. Bun, poate mai trebuie o persoană, nu știu. Am dat practic 3 poturi ca să mă înțelegeți. Brother, mi-a dat și ea un heal. Deci oprește melodia, fac. Mamă, câți români mai jucat pe Mime la ora asta, sunt curios. Trebuie să mai joace ceva român. Mă, la ce-aș carbasa în pula. De Eagle, ce ești? Futu-ți ceapa ta. M-a bătut, vai. 15-7. Mi-a dat de pot. Cât mai ți le-ai, nu știu ce. Vezi? Stai să mă duc la baie. Ecotoranzo. Mă duc la baie, brotherilor, că fac pe mine, băgă mea și pe ăla. Păi nu mai țin mult, până la 2 jumate. Ce mă? M-am întors, broadere. Ce ai? Stai liniștit. Bună pișare să mă bată tata. Oh, fuck.
Ce mi-a dat ăsta, mă? Play, adică eu.maimen.club. Ok, brother. Valid. Deci peste noapte. Karate. Bă, coaie, asta inspectezi și mă vrea duel. Coaie, să-mi bag pula morții. Noroc pentru că mi-a dat și el pot acolo frumos. Este noapte. Deci că tot se întrerupe. Ce se întrerupe, broadere? Live n-are cum să se întrerupă. E imposibil. Dă un refresh, ar trebui să se rezolve.
băi, câte hituri mi-a prins acolo cu camărâta aia, că n-am mai avut speed-ul. Înțeleg. Și Bradere, stai pe partea gen pe al doilea monitor, nu se întrerupem. Că mai trag și eu câte un ochi pe al doilea monitor, să înțelegi tu. De fapt, mi-a plăcut cum a jucat. De potet. Cred că a fost de la mine până la... Ok, bradere. Ok. N-am. Fac. Mă futuțelul mătii de drogată. Mai vreau cu un match, pe ăsta ar mai vreau și după mă bagă cu match și după închid și live-ul sau, na, nu știu. Easy. El. O persoane, vă pup pe toți. Fucking. Vă pup pe toți. Na, poate mai întrerup să ne dăm. Salut. Fish. Fire. Hă? Nu pot să văd bine acolo. Câți ani ai? Câți ani îmi dai? Câți? Nu-i pe live. Mori, bă. Ești. Da. Da, 15 ani. Hai să-mi bag pula. Pikes România. Ok, brother. Să te cresc, bă, futu-ți câța în gură.
Am un server de Minecraft, te are interesat să pe serverul live-uri de ca... Bradere, nu mai fac... promovări, să zic așa, la servere decât pe bani, că așa am mai primit multe recomandări. Și eu au zis mai mulți băieți că să-mi doneze pentru promovări și deci nu prea mai merită să mai fac promovări așa moca. Nu mă înțelegi pe mine? Totuși. Sper că mă înțelegi. Dacă îți place ceea ce fac, poți să lași un like, un subscribe. Da, cum dorești tu. Broadere. Am o donație. Ce donație, frate? A, da, dacă vrei să-ți fac promovare. Deci chestia este trebuie să mă obișnuiesc să mai joc cu block hit, că m-am obișnuit să joc cu block hit-ul la Better și până aia. Cu aia, dar nu înțeleg de ce tot fugi pe că mi-ești până la mine. Deci da. Oh, man. Mai dai. Mă, brother, că o să mă pun și eu la... Gen, o să mă pun și eu să mă intru pe Discord Voice care mai intră acolo cu mine, nu știu. Văd că e deja un băiat mă așteaptă, o să mă intru și eu cu ei Voice acolo care mai intră. Deci da. Măcar să mai sunteți pe live, aștept pe Voice la mine pe serverul de Discord, l-aveți în descriere. Da. Noapte bună tuturor, seara faină tuturor, pe pup. Deci da, aveți serverul, link, lăsați o secundă că îl dau și pe chat. Invită persoane.